Haideți să începem. Deci, eu cel puțin am avut 2 canale, ambele fiind găsite, nu știu, de Google, că n-am avut vârsta bună. Dar eu, cel puțin mi-am pus-o în anul 1999, da? Bun. Și așa am ajuns la acest ultim canal. Dacă nu iese nimic nici pe acesta, o să mă las de tot. Am făcut tot ce am putut și n-am ce să mai zic. Sper să vă placă acest nou început și sper să am mai mult chef de editat, să am mai multe jocuri de jucat și ce să mai zic, să am familia lângă mine de abonați, că deocamdată nu am absolut nimic. Deci, pentru mine, voi deocamdată nu sunteți aici, dar când o să fiți în familia Alessio Pânăie sau în familia Pânăie. Înțelegeți? V-am pupat, pa, pa! Și ne vedem cu un videoclip nou pe la vreo 10.